FLJ SK3. Sau de ce să îmi cumpăr un scooter și să învăț și să dau de permis când pot să cumpăr o trotinetă și să merg fără niciun stres? Glumesc, nu faceți asta, nu mergeți cu modelul ăsta de trotinetă dacă nu știți regulile circulației. Trotineta asta are două motoare de 3500 de W fiecare, 7000 de W putere și un peak power de 8400 de W. Are 72 de volți și 45 de amperi, baterie din celule Panasonic. Nu mai este în niciun caz o jucărie. Este trotinetă doar pentru că arată ca o trotinetă, dar în rest nu se mai poate încadra în categoria trotinetelor. Prinde o viteză de până la 100 de km la oră, are autonomie de minim 150 de km, atenție, testată cu 60 de kg la bord și 60 de km la oră. Deci dacă ar fi testată ca celelalte trotinete, care de obicei sunt testate cu 25 de km la oră, autonomia ar crește, deci am ajunge probabil peste 200 de km. Are o greutate de 50 de kg, este în categoria grea, în categoria mare. Frumoasă e. Bine, o să spuneți că și scumpă, dar avem ce? Volkswagen Passat, Golf 4, Skoda Octavia, Logan sau FLJ SK3. Doar că la asta nu plătim taxe, nu ne ridică primăria dacă o parcăm prea mult timp, o ținem în casă, merge cam la fel de mult prin oraș. Mai mult de atâta n-am unde să mă duc, ea 100-200 de kilometri. Dar avem pe mașină suspensii hidraulice? Posibil, dar nu contează. Hai să vedem ce avem pe asta. Avem pe spate două suspensii hidraulice care se reglează din piulița mare și avem pe față o singură suspensie hidraulică, dar asta se reglează atât dintr-o piuliță mare cât și dintr-o rotiță mică de aici. Din punctul meu de vedere, suspensiile astea sunt top. Nu mai avem ce upgrada la ele. Asta de pe față, dacă ar fi trotineta mea, eu aș regla-o în așa fel încât să rămână 1 cm până la aripă, să aibă cursa până la aripă sus de tot. Trotineta asta are deja 600 de km, se vede că e puțin murdară, are câteva fire pe afară, care logic că nu au venit așa de la chinez. Dar hai să vedem mai departe. Bara de direcție, din nou, este top. Din punctul meu de vedere, este o bară de direcție zdravănă pe care nu mai ai cum să o rupi. Chiar o să fur și eu acest design, o să fac repede o schiță, poate reușesc să-mi meșterez și eu una, pentru că are doar niște plăci de aluminiu de vreo 4 mm și niște plexiglas sub care sunt instalate benzile LED. Nu e nimic complicat, dar arată foarte bine. La fel și placa de jos, are o placă de 4 mm de aluminiu și o placă deasupra cu LED pe care nici nu s-o aprind, din plexiglas de aproape 1 cm, care se poate da jos în caz că vrem să mai scădem din greutatea trotinetei. Se poate da jos, rămânem cu placa de aluminiu. În rest, cutia este banală, este o cutie de aluminiu sudată, nu e nimic diferit la ea față de modelele ieftine. Sistemul de pliere este unul standard, vechi de când au început să apară trotinetele electrice. E zdravăn, dar nu e nimic special. Oricum, dacă este să calculăm prețul pe piesele pe care le are, o să ne dăm seama că putea fi mai scumpă de atât. Are frâne hidraulice care separat costă vreo 500 de lei. Nu sunt NAT, sunt de la XOD, numărul E300, dar au plăcuțe dreptunghiulare late, sunt perfecte pentru această trotinetă, sunt foarte zdravene, manetele nu mișcă, waterproof la cablul electric, sunt foarte bune. Nu văd ce au un plus sau un minus față de NAT-uri, care sunt și mai scumpe și mai au și probleme că se tot rupe garnitura acolo. Are două faruri cu claxon, luminii placă nu are, dar asta de aici funcționează și ca far în față, pe lângă două LED-uri, deci e destul pentru a vedea pe timpul nopții. Are un stop pe frână foarte puternic în spate, semnalizări doar pe spate, unde e cel mai important, cheie cu display pentru voltaj, un display verde foarte vizibil în lumină și foarte frumos ca și design, manșoane stock perfecte cu loc în ambele capete,
nu mai ai nevoie să facem upgrade. Ghidon pliabil. Pe lângă display-ul de lângă trăgaci mai avem un extra display, e ca o tabletă, ca un telefon, care ne arată cam același lucru pe care ni-l arată și ăsta mic. Viteza, bateria, erorile dacă sunt, cam același lucru, dar e foarte mare. Aici văd că avem câteva filete pentru, nu știu, poate vrem să mai punem un far. Discuri de 160 de mm, cauciucuri CST cu cameră, gențile se desfac pentru a schimba camera. Brațele au suport pentru etrier în ambele părți, văd din ce în ce mai des treaba asta și îmi place foarte mult, pentru că dacă mi se strică o frână și găsesc să cumpăr alt model și modelul respectiv e pe partea cealaltă, mi-e mult mai simplu să mut etrierul pe partea cealaltă decât să cumpăr altă frână sau nu știu ce. E o opțiune binevenită. Acum, brațele nu au un design foarte deosebit, dar sunt solide, sunt foarte, foarte solide, mai industrial așa, mai din topor sunt lucrate, toată trotineta este destul de simplă ca și finisaje, ar că am trebuit să o desfacem, nu? Când dăm banii de pe mașină pe trotinetă, eu zic să vedem ce avem și înăuntru, nu? Doar că nu știu cum să fac, că n-am loc pe birou să o desfac. O să încerc așa, să o las așa. Suport de picior cu mâner, după cum am spus, trotineta are 50 de kg. Ca să o aduc până aici a fost nevoie de 2 oameni, ca să o bag în lift a trebuit să o țin pliată și să o ridic pe roată. Iar pentru a scoate placa e nevoie să scoatem mai întâi 4 șuruburi din suportul de picior. Prima placă de plexiglas pe care putem să o scoatem așa cu benzile LED. Două sunt lipite față-spate și placa de aluminiu. Nu pot să fac nimic până nu măsor bateria asta, că e imensă. Are 40,5 cm lungime și 21,5 lățime și controlere de 15 cm lungime. Imensă. Multe și lungi cabluri, motoare cu senzori Hall, controlere cu descărcare de 50 de amperi fiecare, mufe sigilate cu glue gun și cam atât. E simplu, are o garnitură de cauciuc, foarte bine, nimic special, toate mufele astea mi se par îngrămădite aici, bateria foarte, foarte mare, 20 serie 9 paralel, Panasonic. Da, n-are nimic special înăuntru. M-am entuziasmat degeaba, nu știu ce mă așteptam să găsesc, sincer, deci parcă mă așteptam să găsesc bani în ea, nu știu, e o trotinetă simplă, carcasa este o cutie simplă, după cum am spus, sudată în colțuri, cu baterie, multe fire și două controlere. Dacă m-ar fi întrebat pe mine, dar cine sunt eu să-mi dau cu părerea, controlerele ar fi trebuit puse sus. Părerea mea, mie așa îmi place, eu văd toate măruntaiele alea de fire, închise frumos în cubul ăsta din bara de direcție, nu știe nimeni că sunt acolo, uităm de ele și aici ar fi rămas spațiu pentru baterie. Dar, din nou, cine sunt eu să mă bag în construcția unei trotinete? Aripile îmi plac, cred că o să fur și ideea asta, bine, asta am furat-o deja, cam așa arată și a mea, doar că de vreo 5 ori mai mare. Și asta de pe spate e foarte mișto, că e prinsă în două părți, n-are cum să plece niciunde. E făcută din 3 piese, 2 pe lateral și una sus și este prinsă în axul roții. Nu se poate strecura afară din lăcașul ei de aici. Nu avem cum să pierdem aripa asta. Este prinsă în axie, ca o șaibă. Și mai place faptul că au pus rulmenți în brațul suspensiei aici. Ăștia o să țină o perioadă lungă de timp. Trotineta are deja vreo 600 de kilometri și nu are nicio problemă, în afară de plăcuțe care s-au dus până la os sau tablă. Suspensia e simplă ca la alte trotinete. Sunt două șuruburi lungi care trec până în capăt, prinse cu piulițe în capătul celălalt, în față la fel, iar în partea de sus încă un șurub în care este prinsă suspensia. E ceva simplu și eficient. Nu o zic ca pe ceva negativ. Îmi place simplitatea asta. E și practică, să zicem că, cine știe, facem un accident sau nu știu. Se întâmplă, stricăm o piesă, se întâmplă, nu știu, dăm brațul ăsta, îl rupem. E foarte ușor de făcut unul, pentru că e simplu, adică nu avem forme speciale, nu avem curbă, nu avem nimic.
luăm brațul celălalt, îl ducem la un strungar și arătăm, face și mie, exact ca asta, așa vreau. La fel și șuruburile astea, se strică, găsim altele de schimb, sunt șuruburi până la urmă. Ce mai avem? Rulmenții se pot schimba, toate piesele astea se pot fabrica foarte ușor, asta îmi place la simplitate. Chiar dacă nu arată cine știe ce și totuși arată într-un fel, nu pot să zic că toate luminile astea nu sunt degeaba. Să nu mai zic că e masiv, are 140 cm, cred. Ești mult mai vizibil în trafic cu o trotinetă masivă decât cu o bară de direcție atâta. Așa că nu pot să mă plâng, îmi place de ea și, hei, avem 8400 de W. Hai să vedem și pe stradă cum se învârtesc. Ok, sunt în viteza 1 pe turbo, pe dual motor. Viteza 2. 50. Și deja intră în voblaj. Deci peste 50 intră în voblaj, trebuie reglată suspensia, trebuie făcut ceva. Ghidonul e prea jos pentru mine. Nu pot să merg mai tare de 50 pentru că mă duc așa, mă duc de-aia dura. Hai să vedem plecarea de pe loc în viteza 3 pe turbo dual motor. 40 la oră, 2 secunde sau cât a fost? Racheta s-a dus. Și odată ce ieșea vânt, se duce singură, că e foarte grea. Acum nu mai accelerez deloc. Trebuie să frânez chiar. Ca și senzație foarte mișto. Păcat că e prea jos ghidonul ăsta pentru mine și nu pot să folosesc cum trebuie. Tare sau ce? Mie mi se pare foarte tare, dar în același timp mi se pare și foarte puternică pentru nevoile mele, foarte voluminoasă pentru proporția mea, să zicem. Eu am 80 de kg, iar trotineta suportă 180 de kg, așa că parcă o văd mai mult pentru cineva mai voluminos, mai bine făcut, să zicem așa. Iar pentru spațiul de care dispun eu să depozitez trotineta, mie mi-e destul de incomodă. Ca să o urc pe scări, nu pot să o iau în brațe, trebuie să fac mai multe mișcări, trebuie să o ridic mai întâi pe roată, după care să întorc pe roata cealaltă. Ca să o bag în lift, trebuie să o pliez și să o ridic pe roată. Sunt câteva mutări în plus pe care trebuie să le fac și vara pe căldură sunt și destul de obositoare. Așa că pentru mine trotineta asta nu se încadrează în ce mi-aș dori eu de la o baterie cu roți. Dar pentru voi, cine știe, dacă vă place, mai am să vă spun că vine cu 2 încărcătoare, cu șa, cu borseta asta cadou, cu suport de telefon cadou, ce mai dă chinezul pe acolo, ca la pomană. Și ar mai fi chestii de îmbunătățiri la ea. Din nou, e părerea mea personală, părerea mea e că LED-urile astea n-ar trebui să fie vizibile pe aici, ar trebui să fie acoperite cu până și bandă izolatoare albă ar merge, orice, doar să nu se vadă LED-urile, să se vadă doar o dungă colorată cu lumină difuză care vine din interiorul trotinetei, nu știi din ce LED-uri vine, nu știi de unde vine, de fapt emană lumină. Asta ar trebui să fie conceptul, nu să văd eu LED-urile. Asta nu-mi place. Cricul mi se pare foarte subțire și foarte fragil pentru o trotinetă atât de grea și sistemul de pliere cred că putea fi puțin upgradat având în vedere din nou greutatea trotinetei. În rest, mi se pare mai mult o trotinetă pentru urcat pe munte, da? Fiecare cu gusturile lui. Vă aștept pe grupul Dr. Dre, vehicule electrice sau în engleză Dr. Dre Electric Vehicles, dacă vreți să vă lăudați cu trotinetele sau proiectele voastre sau bicicletele sau ce aveți voi electric. Și dacă v-a plăcut acest video, puteți să vedeți pe canalul meu și alte modele de trotinete, eventual să vă și abonați.